Top 5 superalimente pentru sănătatea și longevitatea ta. Numărul 1. Fibra și atât. Nu există superalimente. Conceptul ăsta de superalimente este pur și simplu un instrument de marketing folosind de mulți escroci pe internet ca să-ți vândă ție pudre exotice, nu știu ce supliment care nu știu ce face sau nu știu ce fruct produs ceva după cealaltă parte a pământului. În realitate, nu există niciun aliment pe cont propriu care o să-ți dea ție nu știu ce beneficii pentru sănătatea ta și o să te facă să, nu știu, să trăiești 100 de ani sau ceva de genul. Singurul lucru care s-ar apropia de acest termen, superaliment, ar fi fibra, care nici măcar nu este un aliment, se găsește în alimente. Îți reduce riscul de mortalitate din toate cauzele, îți reduce riscul de probleme cardiovasculare, îți reduce riscul de diabet, de cancer de colon, iar pe lângă toate astea, te ajută să slăbești pentru că alimentele care au fibră în general sunt alimente slabe, care au puține calorii și poți să mănânci mai mult și îți țin mai mult de foame. Dar ideea asta de superaliment, că dacă mănânci nu știu ce aliment și o să ai nu știu ce beneficii, este pur și simplu o prostie.